Bună ziua, numele meu este Opricescu Aurelian Tudor Ionuț și astăzi voi prezenta proiectul cu numele Dispozitive de asistență cardiacă și inimă artificială. Am început printr-o introducere. Scopul acestui proiect este de a analiza în detaliu dispozitivele de asistență cardiacă și inimile artificiale, inclusiv principiile lor de funcționare, beneficiile și provocările asociate, precum și impactul lor asupra vieții pacienților. Bolile cardiovasculare reprezintă una dintre principalele cauze de mortalitate la nivel global. Aceste dispozitive de asistență cardiacă și inimă artificială au revoluționat tratamentul insuficienței cardiace și al altor patologii severe. Fundamente teoretice. Inima este un organ muscular situat în cavitatea toracică, având rolul de a pompa sângele prin sistemul circulator. Este alcătuită din 4 camere, 2 atrii și 2 ventricule și funcționează pe baza unui sistem complex de contracții ritmice coordonate de sistemul electric al inimii. Printre principalele patologii cardiace se numără insuficiența cardiacă, infarctul miocardic, aritmiile și cardiomiopatiile. Aceste afecțiuni pot duce la incapacitatea inimii de a pompa sângele eficient, necesitând adesea intervenții medicale complexe. Dispozitivele de asistență cardiacă. Defibrilatorul automat implantabil, ICD, este un dispozitiv care monitorizează ritmul cardiac și poate livra șocuri electrice pentru a corecta aritmiile periculoase. Dispozitive de asistență ventriculară, VAD, sunt niște pompe mecanice care ajută ventriculele inimii să pompeze sângele. Pacemakerul sau stimulatorul cardiac este un dispozitiv care reglează ritmul cardiac prin impulsuri electrice. Fiecare tip de dispozitiv funcționează prin mecanisme diferite pentru a asigura funcționarea optimă a inimii. De exemplu, pacemakerul detectează și corectează ritmurile neregulate, iar VAD-urile preiau sarcina de pompare a sângelui. Inima artificială. Inima artificială funcționează prin pompe mecanice care mimează contracțiile inimii naturale pentru a asigura circulația sângelui. Aceste dispozitive sunt alimentate de baterii externe și sunt monitorizate constant pentru a asigura funcționarea corectă. Concluziile extrase din această lucrare sunt următoarele. Acestea pot îmbunătăți calitatea vieții. Dispozitivele de asistență cardiacă și inimile artificiale nu doar prelungesc viața, ci și îmbunătățesc calitatea vieții pacienților, oferindu-le posibilitatea de a desfășura activități normale și de a se bucura de o viață mai activă. Inovația continuă. Domeniul dispozitivelor cardiace este în continuă evoluție, cu noi tehnologii și inovații apărând constant. Progresele în nanotehnologie, biomateriale și inteligență artificială au potențialul de a revoluționa și mai mult acest domeniu, oferind soluții și mai eficiente și mai accesibile. Vă mulțumesc pentru atenție.